Salut! Eu tocmai ce mi-am cumpărat aceste căști G432 de la Logitech și face un bâzit foarte enervant. Practic, tu conectezi G432 ori prin acest USB în care jack-ul de la căști vine în această chestie și USB-ul acesta intră în calculator. Și ai și microfon și căști. Microfonul merge bine, dar căștile merg bine doar că se aud un buzit în ele. Nu la microfon, ci la căști. Și am văzut pe YouTube un tutorial că te duci la Sound Settings, dai la Sound Control Panel, dai la Speakers și alegi Logitech G432 Gaming Headset Speakers și la Levels ar trebui să apară în loc de Speakers aceeași chestie, doar că în loc de Speakers aici, cum scrie, trebuie să apară microfon. Și nu îmi apare. Și dacă conectez prin acest adaptor cu două jack-uri în care bagi firul de la căști în această chestie, după ai două jack-uri în care unul este pentru căști și unul pentru microfon. Dacă fac această chestie, o să mă pună în loc de acest G432, da, deci cum scrie aici, mie o să-mi pună de fapt High Definition, care o să se audă foarte, foarte rău și microfonul nu merge bine, dar căștile merg bine. Da, deci nu mai aud acel bâzit, dar nu am microfon bun deloc. Și nu știu cum să rezolv. Am încercat să conectez prin USB de 2.0, USB de 3.0, am încercat și pe un alt calculator, aceeași chestie, nu este de la calculator, este de la căști, am încercat și cu alte căști, este aceeași chestie. Și am văzut că mulți oameni au problema asta, deci dacă vă arăt istoricul meu, doar uitați-vă un pic cum efectiv doar Logitech G432, efectiv doar Logitech. Și mi-am dat și reset la PC, adică l-am instalat tot, a trebuit să-mi instalez jocul, a trebuit să-mi instalez tot, driverul, Logitech G Hub l-am instalat, uitați, aici Logitech G Hub, am încercat să intru pe el, nimic, căștile astea le-am de 5 zile și aceeași problemă din prima zi, tot am încercat să le rezolv, dar absolut nimic. Și dacă cineva din comentarii m-ar putea ajuta, aș fi cel mai recunoscător, pentru că nu vreau să le returnez. Mi se par niște căști bune cu un microfon foarte, foarte bun. Deci da, dacă cineva din comentarii a avut aceeași problemă sau încă o are și poate să-mi dea niște sfaturi, ar însemna foarte, foarte mult pentru mine. Așa că vă mulțumesc pentru vizionare. Pa!